Bună, mă numesc Alexandra, iar acesta este un material pentru cititorii Observatorului Prahovean, material în care voi vorbi despre cum este să fii student în Anglia, mai ales în plină pandemie. Am venit în anul 2017 în Birmingham, Anglia, cu o singură persoană pe care o cunoșteam, de la care, de fapt, aflasem de facultate și de ce cursuri oferă aceasta. Am început cursurile, au durat 3 ani de zile, le-am terminat în anul 2020, când am hotărât că vreau să continui și cu un curs de masterat. Pe lângă faptul că anul meu final a fost în plină pandemie, unde a fost foarte dificil de mânuit, deoarece cursurile erau online, nu este același ajutor pe care îl primești în învățământul fizic, dar cumva am trecut și peste impasul acesta, urmând cursul de masterat pe care îl voi termina în septembrie anul acesta. Sunt foarte multe avantaje, dar în același timp sunt și dezavantaje. În primul rând că ești departe de casă, dar cumva lăsând asta deoparte, poți vedea beneficiile, poți vedea cum te creează pe tine, cum te formează pe tine o țară străină ca om. Înainte mi era rușină să cer un bon fiscal. M-a ajutat foarte mult și din punct de vedere al comunicării, pentru că nu eram în stare să prezint proiectul, de exemplu, nu eram în stare să prezint în fața unor oameni, iar acum nu mai am nicio problemă, pur și simplu m-am obișnuit, am înțeles că asta trebuie să fac, reușesc să trec peste atacul de panică de dinainte, iar după ce termin de prezentat, parcă aș mai vrea o dată. Acum urmează cursul de masterat bazat pe design și vizualizare, care cumva este mână-mână cu facultatea pe care am terminat-o, arhitectură interioară și design. Este tot de comunicare, dar doar 3 de comunicare vizuală. Am fost la facultate fizic doar câteva luni, dar a fost foarte benefic pentru că am fost cu toții în stare să ne terminăm proiectul. Și suntem nerăbdători să începem și noi învățământul fizic din nou după vacanța de Paște. În mod normal am fi terminat cursul de masterat în septembrie 2021, dar din cauza pandemiei ni s-a extins termenul cu aproximativ o lună. Suntem foarte curioși de ce joburi vom găsi, dacă vom găsi în industrie, deoarece din cauza pandemiei, bineînțeles, s-au stopat foarte multe activități și în domeniu și în majoritatea, totul este închis, sunt restricții peste restricții și așa mai departe, însă vom ieși și noi din lockdown în iunie, se spune, și pică la fix pentru că noi absolvim în octombrie acum. Aș vrea să concluzionez spunând că Anglia este cu adevărat o experiență care te formează ca om, te ajută să crești frumos, te învață să te descurci și așa mai departe, iar eu sunt exemplul viu că toate astea se întâmplă, iar dacă eu am putut, poate oricine. Încă mă gândesc dacă să rămân aici după ce termin studiile sau să mă întorc în țară. Știu doar acum că am setul de cunoștințe de care aveam nevoie, nu doar luate din învățământ, ci și luate din viața de zi cu zi, pe care le pot pune împreună și pe care le pot folosi oricând am nevoie.